Hristos s-a înălțat. Nu vreau să vorbesc despre durerea mea și despre durerea familiei mele. Și eu, și soția mea, Sena, și fratele mai mic al lui Teodor, Florin, pe care l-am pierdut joia trecută, ne-am liniștit. Știu că nu pare decent, dar de luni îmi propun să reîncep activitatea. Știu că nu pare decent, dar astăzi m-am uitat pe postările voastre și în mare parte am găsit ceva comun. O durere mare, o durere care ne cuprinde de mult, pentru că România trece printr-o perioadă istorică în care ni se cere prea mult. De fapt, ni se cere să renunțăm la Dumnezeu, să renunțăm la credință, să renunțăm la țara noastră. E trist, după 26 de ani constatăm că toți conducătorii noștri ne-au vândut. Și în același timp, ținând cont și de faptul că e această sărbătoare mare în care Hristos s-a înălțat la ceruri pentru ca să trimită Duhul Sfânt Mângâietorul, presimt că în curând nu vom mai rezista. Și atunci își vor da seama că poporul acesta are o demnitate și că acest moment va veni în curând. Deci toți trebuie să fim pregătiți, toți care îl iubim pe Dumnezeu, toți care ne iubim credința și toți care iubim România. Vom fi uniți și în durere și în satisfacția de a câștiga. Vă mulțumesc în final tuturor celor care ați fost alături de noi și fizic și cu rugăciunea. Dumnezeu să ne ajute pe toți și să fim gata oricând, pentru că nici nu știu când se va începe. Hristos s-a înălțat. Vă mulțumesc mult!